tot la Marlboro rămân încă. Deci se găsea Marlboro pe stradă. Se găsea în shop-uri pentru $, înainte de Revoluție, zic, și se găsea pe stradă. Deci de pe stradă cumpăram noi care fumam câteodată Marlboro, că fumam Carpați. Acum am găsit acesta, ăsta e Marlboro țigări foaie. Și acceptabil, dar de atunci, de când, din 89, de când a dispărut de pe stradă și a dispărut din shop-uri și a apărut în comerț, nu mai a apărut același Marlboro. Deci nu mai era, avea gust balcanic aici, din Belarus sau contrafăcut din ăsta și deci nu mai era